Agrafa Print își are începuturile în 1997, sub numele de Speed Promotion. Atunci, o agenție de publicitate ce oferea clienților servicii de grafică și producție publicitară. Câțiva ani mai târziu, în anul 2004, cu un portofoliu semnificativ, o experiență relevantă în zona imprimărilor de orice natură și în urma unor investiții importante în echipamente profesionale, departamentul de producție al agenției se transformă în Agrafa Print. Astfel, de peste 25 de ani, ne continuăm misiunea de a perfecționa și ridica standardele de calitate din domeniul producției publicitare. Fiind permanent orientați către investiția în echipamente profesionale de ultimă generație, către diversificarea portofoliului de produse, către căutarea și găsirea celor mai buni furnizori, precum și identificarea celor mai bune soluții tehnice în cadrul procesului nostru de producție. Toate promoționalele de care ai nevoie pentru campaniile tale într-un singur loc. Workflow optimizat pentru eficiență și rapiditate. Agrafa Print.